A fost odată ca niciodată, într-un oraș foarte îndepărtat, o foarte frumoasă prințesă. Pielea ei era atât de albă, încât părinții îi puseseră numele Albă ca zăpada. Crescând, fetița se făcea și mai frumoasă și toți o îndrăgeau pentru bunătatea ei. Într-o zi foarte tristă însă, regina, mama ei, se îmbolnăvi și muri. Anii trecură și regele se recăsători cu o femeie la fel de frumoasă. Din păcate, noua regină era foarte rea și geloasă pe frumusețea albei ca zăpada. Când și regele muri, regina pusese stăpânire pe tot regatul, iar albă ca zăpada ajunsese să fie pusă la cele mai umile treburi ale castelului. Regina cea rea avea o oglindă magică și în fiecare zi când se privea în oglindă, o întreba: "Oglindă, oglinjoară, cine este cea mai frumoasă din țară?" Și în fiecare zi, oglinda îi răspundea: "Ești tu, regină, cea mai frumoasă din țară." Albă ca zăpada, în schimb, nu era deloc preocupată de gelozia mamei sale vitrege. Își făcea treburile zâmbind și visând la prințul pe cal alb, cu care într-o zi se va căsători. Într-o dimineață, însoțită de 5 porumbei, Albă ca zăpada le spuse: "Vă voi spune un secret, dar trebuie să jurați că nu veți spune nimănui. Puneți-vă o dorință și spuneți-o cu voce tare fântânii. Dacă ecoul vă va răspunde, dorința vi se va îndeplini. Într-o zi, prințul meu va veni," spuse Albă ca zăpada, rezemată de marginea fântânii. Nici nu terminase bine de rostit cuvintele, căci în fața ei apăruse un prinț și o întrebă: "Vrei să te căsătorești cu mine?" "O, da, te așteptam chiar pe tine," îi răspunse Albă ca zăpada. În seara aceea, regina luase iar la întrebări oglinda: "Oglindă, oglinjoară, cine este cea mai frumoasă din țară?" Iar zâmbetul ei dispăru atunci când auzi răspunsul oglinzii. "Buzele ei sunt roșii ca sângele, părul ei e negru ca abanosul, iar pielea ei este albă ca zăpada. Ea este cea mai frumoasă din țară." Regina, foarte furioasă și cuprinsă de gelozie, îl cheamă repede pe cel mai de încredere slujitor al castelului și îi spune: "Mâine o vei duce pe Albă ca zăpada în pădure și o vei ucide. E un ordin, iar ca dovadă îmi vei aduce inima ei în acest cufăr." În seara următoare, slujitorul se întoarse la castel și îi arătă reginei cutia în care se afla inima unui cerb. Slujitorul nu avusese curajul să o ucidă pe Albă ca zăpada și îi spusese să fugă și să se ascundă în pădure cât mai departe posibil și să nu se mai întoarcă niciodată. "Sunt din nou cea mai frumoasă din țară," se gândi regina și zâmbi, convinsă fiind că aceea era inima Albei ca zăpada. Între timp, într-un poieniș din pădure, primele raze de soare o treziră pe Albă ca zăpada. Toate animalele pădurii erau în jurul ei și o priveau curioase și nedumerite. "Oare unde pot să mă duc? Unde să mă ascund?" oftă Albă ca zăpada. Animăluțele începură să se gândească la o soluție pentru a o ajuta. Dintr-o dată le venise o idee și o duseră pe Albă ca zăpada la căsuța celor 7 pitici. "Oh, o adevărată căsuță pentru păpuși!" spuse ea foarte bucuroasă. Deschise ușa și intră. Înăuntru nu era nimeni. "Oh, ce dezordine! Și e totul atât de mic! Aici sigur locuiesc niște copii. Voi face puțină curățenie și poate mă vor lăsa să locuiesc aici pentru o perioadă." Zis și făcut. Se apucase Albă ca zăpada de curățenie împreună cu amicii ei, iar când terminase de ordonat parterul, Albă ca zăpada urcă la etaj și văzu o cameră în care erau alineate 7 pătuțuri și fiecare pătuț îi avea scris câte un nume. "Acești copilași au niște nume tare ciudate," se gândi Albă ca zăpada în timp ce le citea. "Înțeleptul, bucurosul, rușinosul, somnorosul, hapciu, morocănosul și mătulică. Somnorosul este un nume potrivit pentru mine," spuse ea, întinzându-se pe pătuțuri și căzând într-un somn adânc. Dar în acea căsuță nu locuiau niște copii, ci 7 pitici, care lucrau într-o mină din apropiere și extrăgeau aur și diamante.
se întuneca, iar pentru ei venise timpul de a pleca spre casă. Când intraseră în casă cei 7 pitici, rămaseră uimiți și debusolați. Gălăgia au trezit pe Albă ca Zăpada. Dar voi nu sunteți niște copii, sunteți niște adulți, doar că puțin mai scunzi, exclamă ea. Așa este, murmură morocănosul, care nu era deloc încântat de faptul că cineva a dormit în patul lui. Cine ești? Întreabă înțeleptul. Eu sunt Albă ca Zăpada. Și fata începuse să le povestească toate cele întâmplate. Poți să rămâi aici, te vom proteja noi, spuse înțeleptul. Între timp, la castel, regina întrebă iar oglinda. Oglindă, oglinjoară, cine este cea mai frumoasă din țară? Oglinda îi răspunse că este Albă ca Zăpada, care acum locuiește în căsuța celor 7 pitici. Auzind aceste cuvinte, regina își dădu seama imediat că fusese înșelată și că slujitorul nu o ucise pe Albă ca Zăpada. Furioasă, regina se hotărâ să se prepare singură o poțiune magică, care o va transforma într-o vrăjitoare. O singură mușcătură din acest măr și Albă ca Zăpada va dormi pe vecie, spuse ea, aruncând un măr într-un ulcior. În căsuța celor 7 pitici, în acea seară, fusese petrecere mare. După cină, Albă ca Zăpada și amicii ei începură să danseze și să se distreze. Bucurosul și Hapciu se transformară într-un cavaler pentru Albă ca Zăpada. Dar dimineața a apărut. Era timpul ca cei 7 pitici să plece la muncă. Înainte de a ieși pe ușă, piticii o sfătuiră pe Albă ca Zăpada să fie atentă și să nu vorbească cu nimeni. Dar regina, transformată în vrăjitoare, ajunsese deja la căsuța celor 7 pitici. Bună ziua, fetiță dragă! Vrei să guști unul dintre merele mele? Nu ar trebui, spuse Albă ca Zăpada. Am promis că nu voi vorbi cu necunoscuți. Dar merele acestei bătrânici par atât de delicioase. Animăluțele pădurii însă o recunoscu pe vrăjitoare, dar înainte de a încerca să o avertizeze, fata deja mușcase din măr și căzu pe podea. Efectul poțiunii fu unul foarte rapid. Vei dormi pe vecie, exclamă vrăjitoarea, iar eu voi fi din nou cea mai frumoasă din țară. Animăluțele pădurii dădu fuga imediat la mina unde lucrau cei 7 pitici și îi avertizaseră. Într-o clipă erau deja pe cer, călărind rapid spre casă. Când ajunseră la marginea pădurii, o văzu pe vrăjitoare în vârful muntelui. Să o urmărim, spuse morocănosul, dar, dintr-o dată, un fulger o străbătu, iar vrăjitoarea, neputând să țină echilibru, căzu și așa dispăru pe vecie. Reîntorși acasă, cei 7 pitici o văzură pe Albă ca Zăpada fără suflare. Crezând-o moartă, plânseră și o jeniră. Apoi, când își mai veniră în simțuri, îi construiră un pat de cristal și se deciseră să o ducă în mijlocul pădurii, urmând să o viziteze zi de zi. Între timp, prințul, călare pe un cal alb, căuta în tot regatul orice urmă de a prințesei dispărute. În primăvară, auzise de o fată care dormea într-un pat de cristal în mijlocul pădurii și se hotărâ să se ducă să o vadă. Ajunse în mijlocul pădurii, lângă patul ei, și dădu la o parte capacul care o proteja. Atunci prințul o recunoscu pe Albă ca Zăpada și o sărută dulce pe buze. Albă ca Zăpada se trezi și zâmbind spuse: O, prințul meu, ai rupt vraja, iar acum ne vom putea căsători. Prințul o puse pe Albă ca Zăpada pe cal, fata se uită spre cei 7 pitici și cu lacrimi în ochi le spuse: Nu vă voi uita niciodată, voi veni mereu la voi în vizită. Cei 7 pitici erau puțin triști văzând-o plecând, dar și fericiți că ea era bine și îndrăgostită. Albă ca Zăpada și prințul se căsătoriră și trăiră fericiți până la adânci bătrâneți.